Good evening. My name is Annika Marjamäki. Welcome to Friday News. My name is Jutta Huitula and welcome from me too. In Metsäkylä School in Finland, the school cleaners have taken the power. They have made the students slaves. They wash it, they clean the school every day. Students start cleaning when the sun goes up and finish when sun goes down. Proiectul Erasmus, Invadatorii, cum au influențat ei Europa de astăzi, a început în septembrie 2014. Acesta este deja al doilea schimb de experiență. 55 de elevi și profesori din Irlanda, Anglia, Finlanda, Polonia, Spania și Italia au ajuns încă de luni la Constanța. În această săptămână au avut activități la școală, workshop-uri cu elevii noștri. Am vizitat centrul vechi, am fost la Muzeul de Istorie, la Muzeul de Artă Populară, am fost într-o excursie la Damclisi să le arătăm cetatea, pentru că proiectul se bazează pe istorie și invadatori. Toată săptămâna, tânăra delegație a participat la zeci de activități organizate de gazdele de la Școala 30. Au vizitat muzee, monumente, au servit mâncare tradițională și s-au implicat în ateliere tematice. It's been splendid. All the organization and what's been going on has gone so smoothly, so we thank you. Very pleasant. Constanta is really different comparing to our hometown, because Constanta is so much bigger, because we live like in a small town. The beach was really nice because we don't have it in Finland. For us it's very important this trip because it's our first mobility with children. Last year we organized the stay of the rest of the countries. It was in Spain. And this was the first time we traveled with kids. The experience has been great, fantastic. Proiectul se încheie la anul și este finanțat de Comisia Europeană.